Mi-am început doctoratul acum 6 luni, studiez patrimoniul săsesc din sudul Transilvaniei și mă așteaptă o muncă de lungă durată. Ce este autenticitatea? Cum definim identitatea? În ce măsură se creează tradiția? Acestea sunt câteva dintre întrebările pe care antropologul Monica Stroie le cercetează în regiunea din jurul Sibiului, în Transilvania. Munca Monicăi, în vârstă de 24 de ani, se concentrează pe modalitatea în care industriile culturale și turistice folosesc istoria și tradițiile bogate și diverse din regiune. După finalizarea masteratului, ea și-a dorit să-și continue studiile, dar oportunitățile erau puține și prost plătite. A urmărit opțiunile de locuri de muncă în afara mediului academic până în momentul în care a primit o bursă. Cofinanțat de Uniunea Europeană, prin intermediul Fondului Social European, grantul i-a permis să-și continue preocupările de cercetare. Ea primește o indemnizație lunară pentru a-și acoperi cheltuielile de subzistență. Și, mai important, grantul îi finanțează vizitele la universități din străinătate și accesul la biblioteci și materiale esențiale pentru munca ei. Grantul acesta mi-a oferit suportul de care aveam nevoie pentru a mă putea concentra pe cercetarea de teren de lungă durată.